Astăzi vom găti niște midi în sos de vin cu unchișor. Pentru asta dăm drumul la aragaz. Faza a doua. Punem niște ulei de măsline, puțin, în tigaie. Urmează usturoiul tăiat, cam vreo 7-8 căței. Se pun când uleiul nu este încins. Se amestecă ușor, ușor, ușor. Nu trebuie ars usturoiul. Mă scuzați de la bere. Așa, când începe să spârâie, adăugăm și vreo 5-6 roșioare sherry. Wow, ce miroase! Wow, Dumnezeule! Wow! Dăm focul puțin mai încet. Roșioarele își lasă puțin sucul. Miroase demențial, Dumnezeule! Capacul 10-15 secunde să se pătrundă mai bine, să-și lasă zeama și roșioarele. Wow. Urmează midiile. Amestecăm puțin. S-a mai temperat puțin focul. Miroase a usturoi, Dumnezeule! Și cum am spus că astăzi preparăm niște midi în sos de vin și unt, cred că e cazul, pentru a fi mai cremoase, sosul să fie mai cremos, să adăugăm și niște untișori, cam vreo 50-80 de grame. Dăm puțin focul mai iute. Am zis să încerc și o rețetă după ce am fost ieri pe la ferma de midi de la Bulgăroi, unde într-adevăr am mâncat ceva midi, nu m-au dat pe spate, sau cel puțin ce am comandat eu. Midile capitanului nu prea aveau usturoi. Cred că bulgarii ăștia mănâncă mai mult dulce. Nu le au cu săratul, cu condimentatul, cu acru.
Wow, miroase dumnezeiește. Bun. Cam 3 minute. Cam atât trebuie să le ținem pe foc. Acum băgăm niște sare, tati. Să nu mă înjurați că pun mai multă sare, că asta e. Puțin piper. Puțin mai mult, așa că îmi plac mai condimentate. Iar, wow, miroase piperul ăsta demențial, demențial. Piperul proaspăt măcinat. Wow. Lăsăm puțin 10-15 secunde acoperit să se mai pătrundă. Și acum urmează să punem vinuțul. Ce vinuț să punem? Focul mai încet. Avem niște vinuți. Un vinuț sec. Un roze, mă rog, nu-i roze, Ruby Cabernet, care, hai să-l gustăm. Bă, e bun, e bun, e bun. Dar hai să încercăm prima oară rețeta asta cu un alb, un sec. De unde e ăsta, frate? Australia. E bun. E vreo 4 lei în Lidl, 250 de grame. Nu ne trebuie așa mult. Cam 125 de grame am pus, da? Restul bem. Așa. Dacă știi cum miroase aici, Dumnezeule, Dumnezeule. Wow. Hai să dăm focul puțin tare pentru a se evapora alcoolul. Și cam 3 minute. Wow. Cam 3-4 minute lăsăm la foc iute să evaporăm alcoolul ăsta, că ne mănâncă sufletul alcoolul. Sau banii. Nu pot să descriu cam cum miroase în bucătărie. Wow, Dumnezeule! Ar mai trebui puțin piper. După miros.
10-15 secunde cu capac. Ajunge. Foc încet, pe minim. Și adăugăm lămâia. Esențială lămâia. Lămâie, lime, ce aveți. Nu are sâmbură, așa că nu mă înjurați. Am făcut acum. Ne spălăm puțin pe mâini. E ceva de vis. N-am cum să descriu. Și ce urmează? O legătură mare de pătrunjel tocată pusă deasupra. Și acum oprim focul, lăsăm puțin acoperit. Ne întoarcem să punem o porțiuță. Pentru asta mai avem nevoie de o pâinică prăjită. Nu avem, așa că vom folosi o baghetă tăiată frumos. Pentru sosul demențial care există. Să căutăm acum și ceva să punem în farfuriuță, că nu prea am găsit, n-am fost pregătit. Hai că am rezolvat-o. Cred că mi-ajunge. Și puțină zeamă. Zeamă de vinuț, cu untișor. Wow! Să dăm puțin și pe pâinicuța asta. Cam asta e mâncărica săracului. Mulțumesc pentru vizionare.